Sunet toată Europa. Zapowiadaj, Denis. Celul ce muncește, face parte, crede. Și atunci când mântuiți pe negrișitor, pentru bună zi vom fi ale tu. De ce dragi de seară până în zor? Haideți să-i începem chiar de astăzi verseri se trăi, cu prețpahare de cuvânt și voie bune să ciocnim. Este o rană strămoșească, sus paharul scurte, dar cu putere să îndulcească tot amarul banii. Ți-ai de să știi că ești un om bogat, că la bine și la rău prieteni, cum se zice, Dumnezeu ți-au dat. Haideți, zicem pe care mi-ați vesel să trăi, cu și paharele în cuvânt și voie bună să ciocnim. Și frumoasă și noroc mi-ai dat, și atunci când te-ai gata să prag, hey, nu m-ai supărat, chiar de mă certat tot mai aprins. De viață, nu mă las și dorul nu-i păcat, și atunci când te-ai